Hai să încercăm viermișori de ăsta. Revenim cu vești mari. Ce se întâmplă aici? What the? Nu se poate așa. Nici ghiozdanul nu mai e greu. Mi-a spus cineva să spun și cât cheltui pe zi aici. Am dormit vreo 13 ore. Deci nu trebuie să te duci la liceu să te simți ca în pușcărie, nu? Aveam palpitații, era... Și am plecat și din Pattaya, suntem pe drum către Bangkok. Ia uite pregătire aici. Zici că-s pe drumuri de toată viața. Zici Colin țara cu scuterul, ferească Dumnezeu. Ce tare! What the? Nu se poate așa. Deci, mi-a căzut ăsta de la suportul de telefon, care era ca o cheiță cu care desfăceai și îl strângeai. Deci m-am gândit că o să mă duc la scuter, o să las scuterul, ei nu o să-l observe, tot o să fie bine. Și fix acum, înainte să văd chestia asta, am acceptat situația și am zis, bă, o să mă duc și o să le zic. Pentru că așa e fair, că nici eu dacă luam scuterul, nu mi-ar fi convenit să nimeresc, că poate oamenii nu observă, într-adevăr. Și nu mi-ar fi convenit să nimeresc un scuter și să nu pot să-mi prind telefon. Că am pățit-o și n-a fost ok. Și zic, o să mă duc și o să le zic, bă, totul e bine cu scuterul, singura chestie care s-a întâmplat într-adevăr, uite, am pierdut asta, dar spuneți-mi cât e nevoie și o să vă plătesc, nu e nicio problemă. Și după ce m-am împăcat cu ideea asta, am dat cricul jos și am dat să dau înapoi să plec. Și mă uit jos și era chestia asta jos. Deci asta a căzut, în mers, acum o oră și ceva. Probabil a nimerit în ghiozdan sau undeva și acum că am umblat la ghiozdan, am dat și de asta. Wow! Abia aștept să mă dau jos după scuterul ăsta, nu mai pot, ce mă doare coloana! Și am ajuns! A căzut telefon. Am ajuns la un înapoiat și îmi fac curaj să iau pe ăsta mic în spate. Am făcut 730 de kilometri în 3 zile cu acest scooter. Am dat ceva. Din păcate n-am avut variantă pentru că dacă o să iau un scooter nu o să pot să le car pe amândouă. Deci a trebuit să-l leg pe băiat în spate. Sărac cu spatele meu. Fiecare plecare de pe loc simt cum cad pe spate. Trebuie să mă las plecat peste el și să mă țin foarte bine. Băi, ca și timp a fost o decizie foarte bună, am ajuns în 22 de minute. Dar ca și confort și stres a fost cea mai proastă decizie luată în viața asta. La fiecare plecare de pe loc și în timpul mersului simțeam că eu o să cad pe spate. Simțeam că o să plece el cu scuterul de sub mine și eu o să rămân acolo, pentru că aveam ghiozdanul în spate care mă trăgea pe spate și nu mă țineam de el, că mă țineam din spatele meu de jos. Să cântă ceva imn, nu știu, m-a ridicat și eu, cred că e semn de respect, hai de nou. Gata, s-au așezat toți, mai știi și eu. Așa e frumos, efectul de turmă. Sunt cumva la poarta de îmbarcare, care e acolo în față. Doar că la ăștia în stația asta de tren, îmbarcarea la tren se face ca în aeroport, cumva. Trebuie să stai aici în zona de așteptare și poarta se deschide cu 20 de minute înainte. Da, știți că v-am zis că e ca la aeroport, gen. Cam așa arată poarta. Oameni care așteaptă în coadă și treci prin astea pe aici și după aia treci de turnicheți și urci către tren. Și am ajuns la tren. Din păcate, pentru mine și pentru corpul meu, nu am prins loc la vagon de dormit. Ia, fiți atenți. Vagonul meu e numărul 6. Ce scrie acolo? 7. Mai încolo scria 8. Eu încolo m-am dus. Din păcate, cam atâta s-a putut. Ales 2 locuri. E bine că n-am de mers mult cu el, doar 13 ore.
Approximately 10 hours later. M-am trezit în alt film. Am reușit să dorm vreo 2 ore și m-am trezit după răsărit cu ceață și frig. Am înghețat. Am ajuns în Chiang Mai, în sfârșit. 13 ore și ceva, cred că a durat. 13 ore de stat pe chestia aia, că nu poți să-l numești scaun. Era o banchetă la 90 de grade, efectiv. Și buretele ăla nu era burete, era un lemn cu ceva piele peste el și ăla era. Nu mai simt nimic din corp, nici ghiozdanul nu mai e greu când am plecat. Și acum avem o oră, 50 de minute, de fapt, de mers pe jos până la hostel. Mi-a spus cineva să spun și cât cheltui pe zi aici, ca să puteți să vă faceți o idee. Că în cazul în care cineva vrea să vină să-mi dea join. Și mi-a zis. Așa că astăzi, de exemplu, cazarea pe care am luat-o pe 3 nopți, dar pe noapte este 145 de pounds la un hostel, un pat într-o cameră de 8. Și pe lângă cazare mi-am luat ceva de mâncare de la 7-Eleven și de băut și am dat 113 bahți. Am ajuns. Check-in oricum pot să-l fac doar la 2, dar măcar pot să pun bagajul ăsta jos și să iau un loc. Toate bune și frumoase, mai am 2 ore. Se lucrează intens. Am ieșit un pic să vedem Chiang Mai noaptea. După ce am făcut check-in-ul la 2, am intrat în cameră, am mai stat puțin, am mai editat puțin și am stat și m-am odihnit, n-am făcut absolut nimic până acum. Nici măcar n-am mâncat de la 10 sau cât era ceasul când am mâncat la 7-Eleven atunci la gară. Ce se întâmplă aici? Da, se colindă. Ța, căpriță. Ca la noi, doar că nu e cu capra, e cu dragonul. Și fix astăzi m-am găsit să spun câți bani cheltui într-o zi. Ziua în care eu am mâncat o singură masă până la ora 7 seara. Și atât. Nimic altceva, în rest am dormit ziua. Am văzut un semn mare și mișto aici în fața mea, care mi-a plăcut mult. Și nu McDonald's, street food. Foarte interesantă combinația de gusturi. Mișto rău. Da, e atât de bun că am uitat să zic. 100 de bahți. Adăugăm acolo la total. Fresh smoothie din 3 fructe. Am pus fructul pasiunii, pepene și portocală. Și mai așteptam să fie 90, dar aparent a fost doar 70 de bahți. Dar nu știu, primesc. Nu am ales ziua potrivită pentru a face asta, dar cam asta ar fi cheltuiala minimă, undeva la 400-500 de bahți pe zi. Dacă adăugăm și un scooter și mai multe lucruri de vizitat, cu taxe de intrare, aș spune că media e undeva la 800. Poți să te duci și mai mult de atât, bineînțeles, în funcție de cât vizitezi, unde mănânci, cât mănânci și așa mai departe. E 2:30. Am dormit vreo 13 ore. Și leșin de foame. Am dormit, cred că pe la 11 și ceva, cu laptopul în brațe editând. Și m-am trezit la un moment dat cu laptopul aici,
pe marginea patului, eu sunt la etaj. Bine că n-a căzut. Și cu toate astea în jur, mouse-ul, căștile, telefonul, tot în jurul meu. Și zic, ok, hai să mă uit la ceas, cât e ceasul, cât ba să fie 12:01, am țipit un pic, 7 dimineața. Le-am strâns, le-am pus pe toate la loc și m-am culcat din nou. 1:30. Ce bine a fost. Lumină! Ajutor! Mă topesc! The next day. E deja a doua zi și e greu tare să faci nimic. Mi-am zis că sâmbătă și duminică nu o să fac absolut nimic. O să dorm, o să mă odihnesc și o să stau să editez și atât. The next day. Bună dimineața! Doamne, după 2 zile de stat și făcut nimic, e greu să reintri din nou în lucruri. Iar m-am ridicat foarte, foarte târziu din pat. M-am trezit, cred că la 9:30 și m-am ridicat la 11:30. Și am băgat repede la spăla hainele aici la cazare, că e doar 20 de bacți pentru cei care stau aici, gen. Și ținând cont că nu mai e umiditatea atât de mare aici, cred că o să le pun la uscat. Și după ce termin cu hainele, am zis să iau puțin Chiang Mai-ul, vechiul oraș, gen, la pas, că sunt foarte multe temple în interiorul Chiang Mai-ului, vechiului oraș, și sunt foarte aproape, sunt la distanță de mers pe jos, adică 15-20 de minute. Și apoi pentru mâine mi-am bucuit o excursie, tot cu băiatul ăsta de aici de la recepție. Abia aștept. Nu vă zic, sunt mai multe lucruri combinate, nu vă zic exact ce, da, e mișto, e mișto. Îmi place faptul că, din cauza că nu am foarte multe haine și trebuie să le spăl pe toate odată, de fiecare dată când spăl eu îmi schimb garderoba. Mereu își schimbă culoarea. Cămășile mele s-au mai închis la culoare acum. Lucru mai puțin știut. Foarte documentat, foarte studiat, dar mai puțin știut. Deci am o lună și de când am plecat. Și de atunci port Adidas-ii mei care sunt barefoot, ceea ce înseamnă că au zero diferență între călcâi și laba piciorului și talpă foarte subțire. Adică piciorul este într-o oarecare poziție naturală și sunt foarte, foarte lați la degete. Adică laba piciorului poate sta în poziție naturală. Și pe lângă aceea Adidas mai port sandalele, pe care le port chiar și acum. Unde, sandale, bineînțeles, piciorul stă cum vrea el. Deja simt diferența de când nu mai port Adidas normali sau ghetele pe care le purtam la muncă și așa mai departe. Deja simt cum încep să merg altfel, mi s-a schimbat postura. Am echilibru mai bun pe picioare. Băi, e incredibil și abia a trecut o lună și ceva. Doamne! Deci nu vreau să mă mai întorc la Adidas normal. Deci eu acum trec prin curtea unui liceu. La modul că sunt mai multe clădiri, probabil unde învață, unde așa mai departe. A fost terenul de sport și mai multe anexe pe aici. Și sunt străzi. Adică lumea circulă liberă pe aici. Deci nu trebuie să te duci la liceu să te simți ca în pușcărie, nu? Ok, nu trebuie garduri înalte și închise și cu paznici. Interesant. Am ajuns la prima oprire. Templul Wat Phra Singh. Este o comoară a orașului Chiang Mai. Este cel mai venerat templu din Chiang Mai, cu o istorie de peste 600 de ani. Ceea ce îl face un exemplu viu al evoluției spirituale, evoluției culturale, al evoluției în general. Aici am vrut să vă arăt cine vindea bilete. Am terminat aici, am stat puțin înăuntru. Puțin greu la început, când m-am așezat, puțin greu de dus toată energia de acolo. Am stat în liniște pe respirație și aveam palpitații. Era sufocant să urcase până aici, până la nivelul gâtului și simțeam inima cum îmi bate în tot corpul. Și bineînțeles că mă chineam să înțeleg ce se întâmplă, dar nu era de înțeles, era de simțit și atât. Am stat, am simțit senzația și s-a dus în timp.
și totul a fost ok. După am mai stat doar acolo să iau liniștea aia de acolo. Și bineînțeles când am ieșit, în temple au și brățări, ne-am luat o brățare și mi-am luat și un din ăsta. Stai să-l deschid să vi-l arăt. Foarte mișto. Foarte mișto și e încărcat cu ce e aici. Și eu tocmai l-am scăpat pe jos. Bravo! Asta este următorul din spatele celui în care tocmai am fost. Și aici sunt și călugări care meditează. Hai să intrăm și aici. Hai că sunt călugări dacă e. Aici în curte era o mică zonă unde puteai sta pe bănci și era plin de citate pe toți copacii. Și am lăsat și câteva imagini din două din multele săli din interiorul acestui templu. A few minutes later. Următorul templu este Wat Chedi Luang. În acest templu a fost ținută statuia Emerald Buddha, Buddha de smarald, cea mai importantă statuie din toată Thailanda, care acum nu a fost mutată la Bangkok, bineînțeles, dar înainte a stat aici. Partea templului spre care mă îndrept acum este cea care aduce și numele acestui templu, Chedi Luang, care înseamnă pagodă mare, importantă, și este această ruină acum, care a fost cea mai înaltă din tot regatul. A avut peste 80 de metri. Iar acum putem vedea aici cam jumătate din cât era. Asta este efectiv o ruină sacră de peste 600 de ani, care a fost afectată prin secolul XVI de un cutremur puternic și s-a dărâmat foarte mare parte din ea. Și asta e tot ce a rămas. Acești șerpi dragoni de la intrările în templu se numesc Naga și se regăsesc în general la intrarea în templu pentru că sunt un simbol mitologic al protecției. După cum se vede, ca să intri în templu, trebuie să treci printre ei, pentru că ei doi se întâlnesc acolo sus și își încolecesc cozile. Este un semn de protecție, un semn de trecere, putem să-l numim. În primul rând o protecție spirituală, că atunci când treci printre acești șerpi, toate spiritele rele, toate energiile negative nu pătrund în interiorul templului, și în al doilea rând, din cauza că sunt, datorită faptului că sunt mitologici, reprezintă și trecerea dintre lumi. Practic, în momentul în care pășești pe această ușă, intri într-un spațiu sfânt, un spațiu sacru. Asta este un loc foarte bine cunoscut, Ta Phae Gate, nu știu cum se pronunță. Și e foarte bine cunoscut printre turiști pentru că este un loc unde poți face poză cu porumbei, pentru că stați că aici nu se vede că e soare. Se poate observa cum toată lumea, efectiv toată lumea de aici, face poză cu porumbei. Am o mică mare problemă. Sunt acum pe drum spre un centru din ăsta, o piață, un mall, nu știu ce e. O să aflu când ajung acolo, un market. Și vreau să mă uit să-mi iau o pereche de pantaloni pentru că am rămas, după ce am aruncat pe ăia de am luat de la templu atunci, am rămas cu unii foarte buni calitativi și ăștia pe care i-am pe mine, care sunt de pe Shein. Și ce să vezi, în momentul în care m-am așezat acum în ultimul templu, m-am așezat jos în poziție de meditație, am auzit odată prrr, zic, a, da? Problema nu e că s-au rupt. Problema cea mare este că nu am kilos pe mine. Pentru că azi am băgat la spălat și am băgat tot. Că astăzi rămăsesem și fără boxeri. Și
că trebuie să bag tot la spălat. Da. Trebuie să am grijă cum mă plec acum. Am ajuns și în market. Este o piață, exact cum ziceam. E o piață în care văd numai fețe thailandeze. Momentan nu am văzut turiști gen. Deocamdată. Poate sunt de aici încolo, nu știu. Uite, văd pe jurul meu. Trebuie să vin să-mi iau material și să-mi fac singur hainele. V-am zis că am venit să mă uit de pantaloni. Și sunt o grămadă. Dar ținând cont că i-am găsit și pe ăștia, pe care i-am avut, cred că sunt exact la fel de buni. Aia e. Mi-am luat pantaloni, mi-am luat și o cămașă până la urmă, dar n-am mai putut să mai filmez că era aglomerat și transpiram și abia așteptam să ies de acolo. Am fost până la 7-Eleven, când mi-a zis băiatul ăsta de la recepție, găsesc acolo o trusă cu ac și ață. Că deja e a doua pereche de pantaloni care mi se rupe, nu pot să-i arunc așa pe toți. Și m-am dus la 7-Eleven și am găsit chestia asta. Efectiv zici că am luat-o să mă apuc să fac haine la păpuși. Aoleu. Arată funny rău. Incredibil. Mă uitam la trusa asta. Și are foarfecă, are ace, are ață, are toate alea, printre care 2 năsturei mici. Și mă uit la ei, zic, mamă, câta trusa o să arunc, pot să păstrez ața și acele, gen. Și ajung acum, mă urc pe scară în pat. Mă urc pe scara asta aici. Și când cobor, se agață cam așa, în colțul ăsta de aici. Mă dau înapoi și mi se rupe nasturile. Și nu știu, nu l-am auzit picând, nu am auzit absolut nimic, undeva s-a dus și nu-l mai găsesc. Ăștia-s nasturii pe care i-am eu. Ăștia-s nasturii din set. Băi, aproape identici. Am găsit și ce să fac cu nasturile acum. Vreau să vă spun că am făcut tot ce am putut. Operația a reușit. Pacientul este mort. Am observat că acești pantaloni nu erau rupți pe cusătură. Erau rupți pe lângă. Vezi că i-am întors invers și morți așa cum sunt, mai merg purtați. Pentru că modelul și culoarea pe care ei o au fac în așa fel încât nu se vede foarte rău, mai ales că este fix între picioare. Mergi. Aici colegul meu de cameră din China mi-a spus că scrie poezii și mi-a dat vreo 20-25 de poezii traduse în engleză, să le citesc, să-i dau o părere și să-mi păstrez una care îmi place. O să vă citesc poezia pe care am ales-o. Ea este în engleză, o să o citesc direct în română. Și se numește așa. Spălatul vaselor. Băi, m-a făcut să râd foarte tare pentru că hai să o citești și după aia. Ieri, vasele de ieri și de-alaltăieri am plănuit să le spăl azi. După cina din seara asta am decis încă o dată să las toate vasele pentru mâine. Acum stau pe canapea și fumez și doar gândul că mâine toate vasele vor fi curate îmi umple inima de bucurie. Băi, de ce? E metafora perfectă pentru cum lăsăm totul pe mâine. E perfect. Cum orice lucru mic pe care l-avem de făcut azi și ne-ar ușura viața foarte mult, lasă-l fac mâine, lasă-l fac mâine încolo, lasă. Lăsăm totul, amânăm totul. Cu cât amâni mai mult, cu atât lucrul ăla devine mai greu, în primul rând că apar alte lucruri și în al doilea rând că el stă aici oricum. Tu știi că ai de spălat vasele, dar tot timpul până le speli, ele sunt aici, ele așteaptă aici, spalele și tu le lași și tot așa. Și se îngreunează. Când poți să-ți iei 10 minute, le-ai spălat și ai scăpat și de gând, ai scăpat și de vase, ai scăpat de tot.